Interviu, oameni și evenimente. Opinii, meditări, concluzii. Bun găsit tuturor, eu mă numesc Sergiu Praporșcic și sunt realizatorul emisiunii Interviu, oameni și evenimente, care este produsă aici în studioul Sputnik Moldova și este difuzată pe frecvențele postului de radio Univers FM. Invitatul nostru este domnul Octavian Racu. Bine ați venit, domnul Racu. Bine v-am găsit. Bloggerul și sociologul Octavian Racu. Cu dumneavoastră vom discuta evenimentele care, putem spune, pe această porțiune, în această perioadă, sunt cele mai importante din capitala noastră, și anume protestele care au loc în centrul municipiului Chișinău, și anume manifestațiile din data de 4 octombrie. În mod sigur că ce s-a întâmplat duminică a schimbat cumva, a dat o altă amprentă acțiunilor protestatare din municipiul Chișinău. În primul rând, vreau să discutăm următorul aspect. Este evident pentru toată lumea a putut să observe că numărul protestatarilor, numărul oamenilor care vin în centrul capitalei la apelul platformei DA a scăzut considerabil. Dacă acum o săptămână, în data de 6 septembrie, toți observatorii independenți au căzut de acord că în piață au ieșit atunci prima dată, la prima manifestație din această toamnă, în jur de, sau nu mai puțin de 40.000 de oameni, ce era un număr impresionant. Iată că acum aceiași observatori spun că în piață au fost câteva mii de oameni, câteva mii însemnând de la 3-4 mii până la 7 mii de oameni, sub nicio formă mai mult. Ce înseamnă asta în opinia dumneavoastră, domnule Racu? De ce au scăzut intensitatea acestor proteste, adeziunea oamenilor simple, care, bineînțeles, au problemele lor, care sunt nemulțumiți de guvernare, dar iată, nu mai sunt dispuși să-și manifeste această nemulțumire în centrul capitalei, în Piața Mare Adunării Naționale, așa cum erau dispuși să o facă acum o lună în urmă. În primul rând, este sezon de toamnă. Cred că foarte lume s-a aștepta că după o anumită perioadă numărul oamenilor va începea să scadă. Totuși, un protest foarte îndelungat epuizează, dar nu cred că contează atât numărul cât modul în care cât de activ au fi organizatorii manifestațiilor. Probabil și liderii platformei au simțit deja că oarecum valul de oameni începe să micșoreze și au încercat să compenseze această scădere prin radicalizarea acțiunilor, adică compensează scăderea numărului cu organizarea unor acțiuni mult mai radicale. Vă referiți la cele, nu au fost tentative, mulți au zis că protestatarii au încercat să intre cu forța în clădirea Parlamentului și în clădirea unei firme unde se presupune că ar avea sediu mai multe firme de-a domnului Vladimir Plahotniuc, inclusiv și Fundația Edelweiss. Eu nu sunt de acord cu punctul ăsta de vedere, pentru că organizatorii nu au încercat să monteze lumea ca să pătrundă cu forța în cele două instituții. Dimpotrivă, organizatorii au încercat să oprească oamenii, să-i oprească spiritele mai înfierbântate. Erau câțiva combatanți sau veterani voluntari al războiului de pe Nistru sau din Afganistan, foști polițiști. Nu putem, pentru mine este mai puțin clar, dar este evident că liderii protestatarilor nu și-au pus ca scop să pătrundă în incinta acestor clădiri. Cu toate acestea, unii dintre protestatari, s-a fost foarte clar, erau gata să dea protestelor o altă turnură, să le radicalizeze, să utilizeze forța. Este evident pentru orice observator care a urmărit sau a organizat proteste anterior, știi ce înseamnă protestele de stradă, numărul celor manifestanților era foarte mic și nesemnificativ ca să-și propună să preia, de exemplu, controlul asupra Parlamentului, asupra clădirii Parlamentului, că a Parlamentului nu poți să-l preiai, pentru că nu era nimeni acolo. De ce înseamnă aceste acțiuni? Cineva încearcă să testeze răbdarea autorităților, răbdarea lui Vladimir Plahotniuc, răbdarea polițiștilor, a regimului, sau poate încearcă să testeze propriile forțe, propriile capacități de a
acționa și în astfel de scopuri de a prelua controlul asupra instituției. Ce se întâmplă? Ce s-a făcut? Probabil e vorba de o tehnică mai veche, bine cunoscut, folosit și în anii 80-90, jocul pisicii cu șoarecele. Am văzut din înregistrări că când e vorba de Parlament și în cazul clădirii unde și are oficii domnul Plahătniuc, era vorba de un scenariu gândit dinainte. Am văzut că erau aceeași persoane care erau și la Parlament, adică persoane îmbrăcate în haine militare. E vorba de o imitare a unui asalt. Adică în același timp se energizează mulțimile, în același timp se exercită oarecum o presiune psihologică asupra guvernării. Desigur, în realitate nimeni nu își propunea să ia cu asalt clădire, era vorba pur și simplu de o imitare, adică de un joc psihologic pe care încearcă să folosească liderii platformei pentru cumva a dinamiza acțiunile de protest, pentru că în cazul în care nu se întâmplă nimic, pentru că orice show politic funcționează după legii clasice a unui show, adică este nevoie de un anumit drive periodic pentru a menține cumva atmosferă protestatară. Și probabil era un instrument folosit de liderii platformei pentru cumva în același timp și a menține în tensiune autoritățile și în același timp cumva să se facă mai auziți, mai evidențiați, mai ales pe fonul, deja există o concurență între protestatarii din fața Parlamentului, protestatarii din fața Guvernului, fiecare încearcă să-și găsească sau să cucerească o filime mare în spațiul larg public. Ne vom referi și la protestele organizate de Renato Osată și Igor Dodon, dar să încercăm să ne descurcăm până la capăt cu acțiunea platformei DA. Pentru mine, în acest moment, nu este foarte clar care este scopul acestei acțiuni. Liderii protestatarilor din Piața Mare Adunării Naționale au formulat câteva revindicări. Cea mai importantă fiind demisia principalelor instituții ale statului, președintelui Parlamentului și, bineînțeles, a Guvernului, dizolvarea Parlamentului și demisia Guvernului și organizarea alegerilor parlamentare anticipate. Ei cer ca lucrul ăsta să se întâmple imediat, pentru ca, spun ei, alte forțe politice să acceadă la guvernare și să scoată din prizonierat acest stat care, după cum spun ei, se află este în captivitatea oligarhilor. Dar dacă admitem că autoritățile acceptă și îndeplinesc această revendicare a protestatarilor și declară alegeri parlamentare anticipate, care este continuarea acțiunilor platformei DA? Pentru că nu au un partid politic care să participe la alegeri. Ei au zis că intenționează să constituie un astfel de partid politic, dar lucrul ăsta nu se întâmplă imediat, există o procedură îndelungată ca un grup de oameni care desfășoară un protest în centrul unui oraș să se transforme în partid politic, e o cale destul de lungă. Trebuie să îndeplinești anumite mai multe cerințe, nu apare un partid politic chiar peste noapte. Ce face platforma DA pentru a-și îndeplini, pentru a realiza scopul care și le-a propus, dacă Hodorong-Tronc guvernanții acceptă alegerile parlamentare anticipate? Presupun că platforma DA nu urmărește realizarea unor obiective, după cum am mai spus anterior, e vorba de un show politic caracterizat pentru orice mișcare, orice mișcare politică. Se urmărește acumularea unui capital politic care ulterior ar putea favoriza apariția unei forțe politice, a unui partid. Ce urmărește, ce planuri au, ce strategie? După cum am spus, un show politic presupune un scenariu. Scenariul are nevoie de anumite acțiuni și de un apogeu. Probabil jocul acesta între putere și platformă, miza cea mai mare constă anume în va exista un apogeu sau nu, adică un final, spun, happy end sau un final mai trist care să favorizeze acumularea unui capital. Asta ar însemna violențe stradale? Ar putea să fie și violențe.
Depinde în ce măsură. De regulă, societatea noastră nu este predispusă spre violență, suntem o societate așa Și dezaprobă mai violența. provincialistă. Depinde cine va fi autorul violențelor. Desigur, platforma ar prefera ca violențele să vină din partea puterii, adică cumva să provoace niște tensiuni. Puterea urmărește, guvernarea urmărește cumva să scadă din dinamicitatea protestelor, să le transforme să le prelungească, să le facă mai monotone pentru ca până la urmă ele să stingă. Sau aceea nu e interesată să le dea un motiv de a dinamiza, de a recurge la violență sau la alte acțiuni care să crească numai... Sunt două extreme. Pentru guvernare există două scenarii. Fie ea provoacă pe manifestanță la violență nejustificate, fie îi menține într-o atmosferă în care oamenii protestatarii să devină obosiți, în cele din urmă să se retragă. Să vedem care va fi scenariul. Am văzut ieri un joc așa care, adică n-am putea spune că a fost niște acțiuni violente, au fost mai mult un joc, un tango între poliție, brâncel până un la tango între manifestanți și poliție, prin care doar se încerca menținerea unei atmosfere mai dinamice. Acum vedem că nu există deocamdată niciun fel de acțiune radicale din partea poliției, n-am văzut pe nimeni reținut. Nimeni nu s-a jeluit. Bine, au fost declarații de astea că sunt citați, dar încă n-am văzut nicio citație. Probabil platforma va mai încerca astfel de acțiuni, poate va mai adăuga încă un pic de radicalism. Deocamdată urmează să vedem care va fi limita. Ați spus dumneavoastră că acțiunile platformei urmăresc acumularea unui capital politic, ca nu acum, cum ați menționat, dar într-un viitor mai îndepărtat sau mai puțin îndepărtat, aceasta să se transforme într-un partid politic sau să se plieze pe un partid politic ca acela să pună la să realizeze ce și-au propus actualii lideri ai platformei. Întrebarea mea este cum credeți că și va reuși acest lucru? Pentru că eu mai am o explicație pentru numărul mic de protestatari. La început lumea a venit fără ca să cunoască exact cine sunt acești lideri ai platformei, da? După care o bună parte a mass media, inclusiv cea guvernamentală și cea controlată de Vladimir Plahotniuc, care a insistat, dar nu numai ea, dar și multă presă care mai există independentă, a arătat foarte clar că aceste proteste sau cel puțin liderii platformei au fost acuzați și ei n-au avut un răspuns convingător, n-au putut să demonstreze că nu e așa, că aceste proteste sunt ghidate cumva din umbră de oamenii de afaceri Ciopa, care controlează și situația de la Jurnal TV. Nu întâmplător, Jurnal TV reflectă cu mare fidelitate ceea ce se întâmplă în piață, prezentând o opinie mai mult decât favorabilă liderilor platformei, și protestatarilor. Faptul că multă lume știe că, iată, oamenii aceștia organizează proteste împotriva regimului oligarhic de la Chișinău, iar în spatele lor sunt alți oligarhi, alți oameni de afaceri cu un trecut dubios și cu interese dubioase. Credeți că în aceste condiții platforma și viitorul partid politic care ar emana din această platformă va avea o adeziune populară largă? De câte am văzut în sondaj, platforma deocamdată nu a reușit să acumuleze o popularitate foarte mare. În ultimul sondaj, dacă presupunem că este corect, platforma acum a vreo 7%, dacă nu greșesc. Adică la acțiunile masive care au avut loc e un procent destul de mic, comparativ mai ales cu popularitatea lui Dodon și USAT, adică care sunt primele două locuri, câte 20%, adică un rezultat Partidul nostru are 22% și Partidul Socialiștilor are, Partidul lui Adrian Usatu are 22% și Partidul Socialiștilor 20%. Platforma a înregistrat niște rezultate destul de slabe și probabil acum va încerca cumva să ia revanșa, pentru că să vedem în primul rând care va fi proiectul, pentru că deocamdată nu știm. Fie va fi vorba de un proiect a cuiva
a unui din lideri a platformei va fi un proiect a fostului ministru educației Maia Sandu. Deocamdată nici Maia Sandu nu o vedem în sondaje pe primele locuri, adică e un rating destul de redus. Nu știm cât... Și nu are nicio vizibilitate până acum Maia Sandu. Dacă a existat o declarație, un mesaj pe care Maia Sandu l-a trimis la primul, bănuiesc la al doilea meeting, nu pe 6 septembrie, la al doilea meeting care a avut loc la o săptămână, un mesaj de susținere. După aceea a dispărut din peisajul politic Maia Sandu. Probabil Maia Sandu este în așteptare ca persoană în care s-a investit foarte mult în încredere, spunem așa, din partea societății civile. Ea probabil așteaptă să-și afirme adeziunea la o mișcare în masă, da. Atunci când va exista o mișcare civică foarte puternică, mult mai puternică decât este acum platforma. Nu vrea să irosească muniția. Da, nu vrea deocamdată să se atașeze de un proiect a cărui încă finalitate nu este certă. Încă o chestiune care trebuie să o remarcăm, adiziunea oamenilor și participarea lor la protestele organizate de platforma DA, în mod evident, a scăzut și după ce alți doi lideri politici, e vorba de Partidul Socialiștilor și Partidul nostru, au organizat propriile proteste în centrul capitalei, doar că nu în fața executivului, ci în fața legislativului. Multă lume este de părere că a avut loc migrarea unei părți însemnate a protestatarilor din Piața Mare Adunării Naționale în fața Parlamentului și lucrul acesta s-ar fi produs deoarece cei din Piața Mare Adunării Naționale, pe lângă revendicările sociale pe care le împărtășesc toți, legați de tarife, de banii furați, de modul în care sunt regulile din economie, din agricultură și multe altele, salarii mici, nu mai spunem de asta, deprecierea monedei naționale. Cei liderii platformei au înaintat și anumite pretenții sau au afișat o opțiune geopolitică, lucru pe care au evitat să-l facă cei din partidul nostru și Partidul Socialiștilor. Este adevărat că anterior Igor Dodon a avut o opțiune clară geopolitică, mai puțin putem spune lucrul ăsta despre Adrian Usate, care chiar în ultima perioadă a spus că protestele nu au nicio coloratură geopolitică, că el nu este nici pro-american, nici pro-occidental, nici pro-european, nici pro-rus, el este pro-Republica Moldova și scopul acestor proteste este să se facă regulă în propria casă, în Republica Moldova. Înseamnă asta că o bună parte a protestatarilor au migrat din Piața Mare Adunării Naționale, de la platforma DA, care a căpătat o expresie geopolitică, una nepopulară azi în Republica Moldova, cea pro-europeană, ca să se îndrepte spre cei care nu au îmbrățișat o astfel de expresie, o astfel de opțiune. Nu cred că joacă un rol atât de mare opțiunea geopolitică în ambele tabere. De câte am văzut în trecut, au participat foarte activ și activiști de stângă, care tradițional sunt pentru Uniunea Vamală, acești... La platforma, da. Dar acum nu mai există acolo. O fi migrat, dar numărul lor nu este atât de însemnat. Eu nu cred că a influențat cumva crearea taberei, spunem, cum se numește, orășelul Victoriei, cumva numărul protestatarilor din piață. Probabil, precum spuneam mai înainte, e vorba de, în același timp, de influența sezonului, anului, toamna și în același timp prelungirea protestelor. Mai puțin cred în general, subiectul geopolitic deja este oarecum expirat, depășit, populația deja are alte priorități în momentul în care prețurile cresc și speranța... Dacă duminica viitoare Igor Dodon și Adrian Usate anunță un meeting masiv, credeți că va veni mai multă lume decât vine la cele anunțate de platforma DA? Desigur, Igor Dodon și Renato Usate pot să mobilizeze un număr foarte mare de oameni, dar la nivel de calitate nu cred că ar putea depăși platforma. Pentru că totuși, dacă observăm, printre cei care participă la acțiunile protest a platformei sunt persoanele care
au participat la toate acțiunile de protest, sau majoritatea acțiunilor de protest, spunem din 88 până astăzi. Sunt, spunem așa, persoane care au în sânge acțiunile de protest. În mare parte sunt persoane care, spunem așa, cu viziuni pro-românești, unioniste, sunt persoane care trăiesc cu proteste. Adică sunt persoane mai idealiste, cu viziuni naționaliste. Am putea aici face o paralelă cu situația din Ucraina, unde nucleul protestatar întotdeauna au fost grupările de dreapta sau persoane cu viziuni naționaliste. Atunci când ne uităm la tabăra lui Igor Dodon sau Sată, vedem în mare parte acolo tineret adus din raioane, persoane care au afaceri undeva în raion, fie anumiți funcționari locali. Deci nu există acel nucleu dur, cum este în cazul platformei. Platforma are și acel nucleu de combatanți care sunt destul de activi. Mare parte din ei sunt mulți șomeri, nou ocupație, adică au foarte mult timp liber, pot să dedice ziua și noaptea oricăror acțiuni radicale, deci ca forță, ca energie, platforma depășește oricum spunem așa numită orășel victoriei. Desigur, Dodon și Sată ar putea să aducă foarte mult lume, dar pentru o perioadă foarte scurtă de timp și va fi o categorie de persoane care nu vor fi atât de radicale. Mai amorfe. Care e scopul urmărit de Dodon și Usatăi? Multă lume spune, sau unii consideră că, de fapt, marele beneficiar al acestor proteste, în general, ar fi Renato Usatăi, care nu doar care va înghiți în mod sigur o bună parte a electoratului Partidului Comuniștilor, pentru că el se manifestă ca un lider activ, dar și a Partidului Socialiștilor, a lui Igor Dodon, cu care participă la acțiunile de protest cot la cot, umăr la umăr și șold la șold. Și asta deoarece, pentru că, iată, Dodon are un handicap, el protestează astăzi împotriva regimului oligarhic de la Chișinău, dar chiar el este personajul care a contribuit la instalarea acestui regim oligarhic în 2012, atunci când Parlamentul, depășind toate atribuțiile legale și constituționale, și-a continuat mandatul, deși nu a putut să aleagă în termenii prevăzuți de lege șeful statului, nu a putut să-l aleagă pe șeful statului, totuși și-a continuat activitatea și cu voturile lui Igor Dodon și a altor deputați afiliați lui, l-au ales pe Nicolae Timofti în funcția de președinte, asta fiind, de fapt, uzurparea puterii în stat și la care a participat în mod direct cu propria mână și Igor Dodon când a votat pentru Timofti. S-ar putea ca lucrul acesta să-i joace fiesta lui Igor Dodon și într-o bună zi să se trezească cu că tot electoratul său a încăput în căruța lui Renato Usatăi? Problema că electoratul lui Igor Dodon este preponderent persoanele nostalgice, adică cei care s-au dezamăgit în Partidul Comunist, însă mai cred cumva în simbolurile sovietice, simbolurile comuniste. Igor Dodon încearcă cumva să continuă această linie, chiar dacă nu atât de radical precum era Partidul Comunist, dar totuși încearcă să mențină această linie nostalgică. Renato Sată, spunem așa, este un proiect mai mult non-ideologic, în care lipsesc oricare simboluri sovietice. El se declară pro-moldovean, pro-Moldova, nu se declară un politician pro-rus. Deci, oarecum, ei își împart anumite segmente diferite. Renato Sată va prelua un segment mai moderat, acești moldoveni de la sate, populația rusofonă, care nu este atât de mult atașată față de valorile sovietice, spunem așa, acești tineret vorbitori de limba rusă. Igor Dodon probabil se va orienta mai mult spre categoria de pensionari, persoane care încă mai cred în funcționari în sistemul sovietic. Da, și probabil ei vor împărți fostul electorat al Partidului Comunist. Am văzut că practic sunt la egalitate, 20% fiecare, practic e vorba de întreg electorat al Partidului Comunist. Nu cred că ei vor depăși cumva rezultatele maxime sau pe care a înregistrat cândva comuniști. Se vor limita peste 50% din toți participanții la vot. Dar și acum vedem că ăștia doi au câte 1,22 și altul 20%, în timp ce Vladimir Voronin cu PCRM-ul mai păstrează cam 9% din electorat. Cel puțin așa arată sondajele
la care ne-am referit. Problema cea mai mare va fi alternativa forțelor de dreapta, pentru că în cazul în care până la alegeri, eventual dacă vor avea loc anticipate pe 16, fi viitoare ordinare, în cazul în care nu va exista o alternativă politică de dreapta care va avea credibilitate și va avea capacitate să atragă fostul electorat al PLD-MPD, atunci vom putea, acest lucru va provoca o pasivitate a alegătorilor, adică am putea să ne trezim cu o prezență foarte slabă la vot, ca în cazul anului 2001. Adică Partidul Comunist a acumulat foarte multe mandate, anume în cea mai mare parte din cauza pasivității electoratului, care se dezamăgiseră de toate partidele de dreapta. Și practic partidele care s-au aflat în Parlament începând cu 98, majoritatea nu au reușit să depășească pragul electoral în 2001. Astfel ne-am putea trezi cu o situație în care PD, PLDM și PL nu vor trece pragul electoral și atunci, pe fonul unei absențe totale a electoratului de dreapta la alegeri, Renato Zată și Dodon ar putea obține o victorie desăvârșită, da. O victorie absolută. Dar această situație, că nu există nu știm ce va face platforma, dar cum va reuși să transferă un partid politic, să preia capitalul politic pe care l-a acumulat platforma, acest nou partid politic, și să-l amplifice, pentru că dacă înregistrează numai cele sub 10% cât are ea, sau 7% cât a spus dumneavoastră, este un rezultat modest, care nu este în măsură să schimbe peisajul politic din Parlament și să impună o linie în noul arc guvernamental care se va forma, în mod evident că este un procentaj foarte mic. Dar situația aceasta ar putea să le convină actualilor guvernanți, cei care sunt numiți oligari, împotriva cărora sunt îndreptate aceste manifestații de protest. Pentru că atunci va ieși Marian Lupu sau va ieși Vladimir Filat și mai ales Mihai Ghepu și va zice, băi, iată, vin oamenii Moscovei, vin imperialismul rus peste noi, că Dodon și Usată îi reprezintă Moscova și revenirea la trecutul sovietic și povestea veche pe care o cântă aceștia de 20 de ani. Și atunci vor spune, trebuie să ne votați din nou pe noi, pentru că noi doar suntem cei care ne putem opune, nu există o alternativă, nu există alții care să îi împiedice să perturbeze, cum zic iarăși ei, cursul european al Republicii Moldova. Ucior nu merge de multe ori la apă, nu cred că aceeași strategie va putea fi aplicată de mai multe ori. Adică deja nu cred că ei vor folosi aceleași mesaje pe care le-au folosit în alegerile trecute și deja ei au acumulat un capital negativ foarte mare. Nu știu ce strategie ar putea ei întreprinde pentru a cumva depăși această problemă. Fie, cum am spus, fie va apărea o forță alternativă, fie ne vom trezi cu pasivitate mare. O formă de protest față de actuale partide. Omul pur și simplu nu va veni la secțiile de vot ca în semn de protest. Pentru că avem foarte puțin la sfârșitul acestei emisiuni, cum credeți, cum vor evolua lucrurile în centrul capitalei? Protestele vor continua și unde vor ajunge? Probabil liderii platformei vor încerca să realizeze un scenariu prin care ar putea finaliza spunem așa, cu bine protestele în favoarea lor. Fie vor presa cumva putere pentru punerea anumitor demitiri mari, cine știe, poate până la urmă vor forța, spunem, președintele actual să demisioneze. Adică ei vor trebui să înregistreze oricum o anumită victorie. Fie vor presa autoritățile cumva să recurgă la anumite violențe sau represiuni. Adică chiar și arestul a 2-3 persoane deja va fi un mare succes pentru platformă. Adică deja vor putea pune capăt acțiunilor de stradă cu onorabil. Adică vor putea avea un sfârșit onorabil care oricum le va acorda un capital politic foarte mare. Le amintim ascultătorilor că am discutat cu bloggerul și cu sociologul Octavian Racu despre evenimentele care au loc în centrul capitalei. Eu, Sergiu Pravoșcic, realizatorul emisiunii Interviu Oameni și Evenimente, le spun rămas bun tuturor. Interviu, oameni și evenimente.
Opinii, meditări, concluzii.